avem un eveniment, aș spune, istoric pentru Ciocana, 25 de ani în Bibliotecii Transilvania. Ciocana este unul dintre este cel mai tânăr sector din municipiu, care a făcut 30 de ani de mult. Vârsta medie a locuitorilor din Ciocana este 27-30 de ani. Noi ne mândrim foarte mult cu acest lucru. Luând în considerație acest fapt, vă dați bine seama că în Ciocana locuiesc tineri mai mult ca în celelalte sectoare, de aceea o importanță deosebit de mare pentru toată lumea care locuiește în Ciocana și pentru toți cei care iubesc cartea, este Biblioteca Transilvania, care împreună cu Republica Moldova împlinește 25 de ani. Este un eveniment destul de semnificativ și noi ne rămâne numai să ne bucurăm și ne mândrim cu acest eveniment. Ne pare foarte bine că avem o bibliotecă care întrunește în sine, în primul rând, echipa managerială care muncește aici. Este foarte important să te afli la locul potrivit și să fii un specialist în domeniul respectiv. Eu vreau să zic acest lucru, că noi o avem pe doamna Parascovia, care împreună cu biblioteca a întinerit cu 25 de ani. Este aici stăpână la Biblioteca Transilvania. Cartea pentru noi este și va rămâne tot timpul un refugiu, o posibilitate de a cunoaște ceea ce nu reușești să cunoști prin alte posibilități și cartea este un prieten care nu te trădează niciodată și care poate să-ți mențină emoțiile pe care le trăiești prin ea, fiind niște emoții între tine și carte. Biblioteca Transilvania întrunește toate condițiile respective pentru cititorii noștri din Ciocana și nu numai din Ciocana și din municipiu. Bineînțeles că până la perfecțiune tot timpul este loc pentru mai bine. Biblioteca Transilvania se simt bine acolo pentru că, cum am zis și la început, acolo este o echipă managerială care este condusă de doamna Parascovia, sunt oameni la locul lor, care știu să întruneze tânăra generație, să le ajute, să-i provoace la noi teme și noi segmente de care ei nu cunosc, să citească ceea ce poate nu și-au închipit niciodată că le va captiva vreodată atenția. Vreau să felicit din suflet încă o dată Biblioteca Transilvania, toată lumea care muncește acolo, pe doamna director, toți cititorii care vin și sper eu să ușile Bibliotecii Transilvania să fie deschise pentru ei și tot timpul să aibă cititori cât mai mulți, să aibă cu ce le sta în față, să aibă capacitate să-i primească și să aibă un fond de carte pentru toate vârstele și pentru toți cei doriți de a sorbi din carte.